Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom face istoria balonului din Clash Royale. Aici este o poză cu... este un screenshot făcut de mine cu Clash Royale-ul. Aici avem niște butoane de la Mobizen. Vedeți că dacă micșorez apare Mobizenul. Da, mă rog, în fine. Vom face istoria balonului. După cum puteți observa, stați să dau pe ăsta, uite aici, perfect. După cum puteți observa, ăsta cum îi zice, balonul este folosit în mai multe deckuri. Chiar și eu am un deck cu balonul, puteți să-l observați aici, dar nu știți. Acum mă uit pe Google ca să bag la Google Translate să vă pot traduce și ce scrie aici. Mă rog. Haideți să începem cu istoria balonului. A fost odată, ca niciodată, un bomber care el nu putea să fie ajutat de nimeni. Era prost, nu avea nici măcar o putere, doar că era o bombă amărâtă și o arunca pe turnuri sau pe alte trupe. El era foarte ignorat de mulți oameni. Acei oameni îl credeau că este cel mai slab jucător. Bomberul s-a întristat, până când într-o zi el a plecat din arenă. S-a dus la vrăjitor, la domnul Wizard. Îl puteți vedea aici. El l-a întrebat pe Wizard: mă puteți ajuta și pe mine să am o putere mai bună ca să pot distruge și eu mai mulți oameni și mai multe trupe? Wizardul i-a răspuns: da, dar trebuie să-mi dai ceva în schimb. Bomberul n-a avut ce să-i dea în schimb, așa că l-a rugat, i-a zis că o să-i rămână dator. Wizardul a acceptat acest lucru. Bomberul s-a bucurat foarte mult. Wizardul îi construia un balon. Până când balonul începea să zboare și așa s-a creat bomberul. Ok, acum haideți să traducem și tot ce scrie aici. Ok, ne vedem după ce am tradus. Ok, am tradus toată chestia asta și mi-a luat o jumătate de oră. Ok, deci am tradus-o. Și haideți să vedem. Așa cum sunt, nu vrei să faci o paradă a acestor baloane care apar pe orizont. Creează bombe puternice și când este împușcată, se prăbușește. Deci, cam așa s-a tradus pe Google Translate. Și chestia asta este foarte tare. Deci uitați-vă cât textul de mare este aici și cât de mic e în română. Mă rog. Și chestia asta este super tare. Ok, acum haideți să vedem altceva. Să continuăm, adică. Balonul s-a împrietenit într-o bună zi cu Inferno Dragon. Balonul nu putea să decoleze pentru că Wizardul deja îi crease un balon și Bomberul nu voia să-i mai rămână dator de 2 ori. Bomberul i-a mulțumit Wizardului, iar Wizardul a plecat. Un Inferno Dragon trecea pe acolo, iar Bomberul l-a rugat să-i dea puțin foc ca să poată decola. Inferno Dragon l-a ajutat și i-a dat puțin foc, iar Bomberul a putut să zboare și a mulțumit. Dar apoi, Bomberul nostru, adică zbura în balon, până când s-a împrietenit cu niște copilași, adică Minion Horde. S-a împrietenit cu ei și aceștia îl apărau de diferite lucruri. Au devenit prieteni. Până acum.
ei fac o echipă foarte bună. Exact, cam asta a fost și povestea. Cred că a fost destul de bună, sper că v-a plăcut. Uitați, dacă vreți, vă mai pot face episoade cu mai multe istorii. Da, chestii astea cu chesturi. Mă rog. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like. Eu am fost Ionuț și ne vedem data viitoare. Pa, pa!